Plăcere să venim la tine cu această surpriză plăcută. Cred că știi din partea cui vine surpriza, nu? Avem și un mesaj cu felicitare, care acum o să mă citesc. Dragă noastră, fiica și sora, parcă ieri ai venit pe lume, tu, micuța noastră. Erai atât de mică cât o păpușă. Dar iată timpul a trecut. Am făcut tot ce am putut, cu drag te-am crescut. Suntem mândri de tine. Continua să zâmbești și să strălucești ca până acum. Îți dorim o zi de naștere plină de bucurie, iubire și vise împlinite alături de omul ce l-ai ales pentru o viață. Dorim să ai viața minunată și să fii cea mai fericită femeie din lume. La mulți ani! Te iubim, te îmbrățișem cu drag și nu uita că te vom susține orice ar fi cât pe lume vom trăi. La mulți ani din suflet! Oh,
sunt foarte emoționată, nu mă așteptam. E cea mai specială zi pentru mine și mă bucur că am alături de mine oamenii pe care îi iubesc, familia și soțul meu. Și vă mulțumesc că nu vă iubesc pe toți și m-ați făcut cea mai emoționată. Nu știu, nu mai am cuvinte, nu știu ce să mai zic. Eu de obicei sunt foarte vorbăresc, dar dacă vorbesc mai mult plâng. Nu am înțeles cât iubesc că nu. Le mulțumim la toți pentru tot ce au făcut, mama lui tata, cumnatul, cumnata și la fetița mintitică. Le mulțumim din suflet. Cam atât. Pentru în loc la două persoane, tata și sora, că sunt departe, îi dorim din tot sufletul multă fericire, sănătate, la mulți ani, la micuța noastră, fetiță. În continuare să zâmbească și să-i dea Dumnezeu copii sănătoși și frumoși. Să vin. Să vin.